Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. În acest tutorial vreau să răspund la întrebarea: ce facem cu coarda care a fructificat? Întrebarea cred că se referea de fapt la tipul de tăiere în guio, adică coadă și cep, și nu la tipul de tăiere în cordon speronat. Uitați, eu aici am un butuc în care am făcut o tăiere, este Moldova. Am făcut o tăiere în coadă și cep, spre deosebire de restul viței de vie, care, uitați cum este aici, am făcut o tăiere în cordon. Vedeți? Are cep. Are 1, 2, 3, 4, 5 cepi în zona asta și acum urmează să mai lăsăm încă 2 până aici, vedeți? Până aici. Lăsăm o coardă de asta în prelungire, să formeze un ochi aici, încă unul aici, scurtăm de aici și formăm încă 2 cepi, așa cum sunt aceștia de aici. Întrebarea este: ce facem cu coarda care a fructificat? Vedeți dumneavoastră, eu aici am lăsat așa. Coarda asta de producție, așa îi spunem noi, coardă de producție, că ea nu fructifică, cum spune lumea. Fructifică doar lăstarii care pleacă din acești muguri. Uitați aici, vedeți? Asta e coarda, da? Care merge și din ea a pornit, din muguri ei, din ochii ei, a pornit un lăstar care a făcut struguri. Și ăsta și ăla în continuare și așa mai departe. În partea asta la altă, același lucru, vedeți? Am lăsat o coardă de producție care să genereze lăstare așa cum s-a întâmplat aici și care să facă struguri. Bun, acum lăstarea a fructificat, au devenit corzi de data aceasta. Vedeți, în primăvară, asta e coardă de 1 an, asta e coardă de 2 ani. La strugurii de viță altoită, tăierea este obligatorie în felul acesta: coardă de 1 an pe coardă de 2 ani. Pentru că doar muguri de pe coarda asta de 1 an, care este pornită din coardă de 2 ani, vor genera lăstari care să facă struguri. Dacă această coardă de 1 an, mergem aici mai jos și ne uităm aici. Mă repet, vorbim de vița nobilă dacă se întâmplă acest lucru. Deci dacă coarda de 1 an pornește din butuc de jos, din lemn bătrân, da? Sau dintr-o coardă de 3 ani, această coardă nu va mai genera din mugurii ei lăstari care să aibă struguri. Deci asta vorbim despre vița de vie altoită, vița nobilă. Eu aici vorbesc despre Moldova, care, indiferent unde pornește o coardă de 1 an, va genera lăstari cu struguri. Și acum, suntem în faza în care am ales coarda asta, vedeți? A produs și acum ce facem cu ea? Asta e întrebarea de fapt. Păi ce facem? O eliminăm, da? Pentru că ea a produs și trebuie să lăsăm o altă coardă, să o parisăm în locul ei și lăsăm o coardă și un cep. Ne uităm prima dată care coarda e mai bună, vedeți? Coarda trebuie să fie de o grosime de 1,1-1,2 mm, așa cum este aceasta. Dacă este mai groasă cum este aceasta, vedeți? Mugurii sunt de slabă calitate, vor porni poate mai din partea superioară, mai de la bază mai slab și nu va genera lăstari cu struguri frumoși. Și atunci coarda cea mai bună pentru a genera lăstari bun este o coardă subțire de 1 cm, 1 și ceva milimetri, da? Dar nu 2 cm. Și eu așa, uitați, asta vine de jos. Ca să nu mă încurce, o elimin, da? O elimin de jos de aici, că avem foarte multe. O elimin acum pe asta pentru că avem la Moldova și am spus mai înainte, indiferent de unde pornește coarda de 1 an, ea va fructifica prin lăstarii ei. Dar dacă aveam o viță nobilă acum, noi eliminam de la el. Păstram un cep și aici pentru că nu se știe dacă voi mai avea în anul următor atâția cepi valabili încât să genereze coarde noi. Dacă aveam vie nobilă, scurtam de aici și lăsam 2 ochi aici, vedeți? Pentru că e posibil ca partea de sus să se întâmple ceva cu ea și atunci scot partea asta groasă de asman și rămâne acest cep care să întărească via. Deci la via nobilă e bine să reținem, să lăsăm și cep mai jos de rezervă. În cazul meu nu am nevoie de așa ceva și elimin la inel de aici, vedeți? Total. Fac curățenie și aici. Asta se face în primăvară. Eu vă arăt acum, dar asta se face în primăvară, da? Bun, și mă uit acum, care din coardele de aici sunt bune pentru mine pentru anul următor. Să spunem că suntem în primăvară, da? Înainte de a pleca via în prânz, adică în martie. Uitați,
alegem coardele și cepul mai dinspre baza butucului, da? Care sunt cele mai joase? Asta de aici, vedeți pe aici, asta e cea mai joasă, 6-2 de sus. Asta care e cea mai joasă, pot să o folosesc ca cep, iar din partea superioară, una din astea două ca coardă de producție. Și atunci formăm cepul de jos, da? În primăvară, scoatem de aici, de la al treilea ochi, vedeți? Eliminăm coarda cu tot ce ține de ea, cu lăstarea ei care a fost formați, da? De aici, cât mai aproape. Dacă putem, dacă nu facem din două tăieri, așa una, scoatem bucata asta de aici. Deci eliminăm coarda cu totul, ați văzut? Toată bucata asta o dăm jos. Ăsta e avantajul la tăierea în guio, că dintr-o tăietură poți elimina întreaga coardă. Scoatem și bucata asta de aici, vedeți? În cazul ăsta trebuie o foarfecă electrică sau un firăstrău, că este foarte groasă, dar încercăm cu foarfeca asta, cu eforturi mai mari. Așa. Deci am format un cep aici, spre că suntem în primăvară. Un cep, un ochi, doi și am tăiat de la al treilea. Și acum ne alegem o coardă din astea două. Pe care o folosim? Păi o să o folosim pe cea care pleacă mai pe linia sârmei, da? Și care este mai jos un pic față de cealaltă. Asta este către exterior, asta este oarecum printre sârme, vedeți pe aici. Ne uităm în sus să vedem dacă avem condiții bune, da, avem, și pe asta, da? Și atunci ce facem? Ne uităm să vedem până unde avem copil. Aici nu avem copil, aici nu avem până aici. La asta avem aici, nu avem până aici. E mult mai scurtă coarda asta, vedeți? Și atunci o voi alege pe asta. O lăsăm mai lungă, prima dată. Venim cu ea să o palisăm. O palisăm și nu uităm să o legăm din loc în loc, pentru că lăstare care puneți se vor îngreuna cu struguri și atunci tinde să se răsucească în jurul axei proprii. Bun, și aici eliminăm această coardă de la inel. Deci ați văzut, eliminăm toată coarda de producție care a fost, formăm un cep din care se iasă doi lăstari care devină două cozi la anul. Una din cozi o formăm cep, cea mai de jos. Iar următorul lăstar, coarda respectivă, va fi o coardă care se va plia, la fel cum a făcut în cazul nostru de aici. Și avem coardă și cep. Mergem în partea dreaptă, facem același lucru mult mai repede, da? Ce facem? Ne alegem o coardă, facem curățenie, vedeți dumneavoastră? De ce vă spuneam eu la început că trebuie să păstrăm niște cep rezervă în cazul viei nobile altoită? De ce vă spuneam? Uitați, ăsta a fost un cep care ține de coarda respectivă. Adică a fost o verigă de rod, o coardă și un cep. Iată, cepul n-a produs decât un lăstar mai de la bază și nu-i din cep pornit, e pornit din lemn multianual. Vedeți? Deci s-a uscat din cauza gelului în primăvară, am pierdut cepul. Și atunci, dacă mai aveam unul aici, acum lăsam din el, în cazul unei vițe nobile. Dar în cazul nostru, dacă avea o hibridă, cu asta e Moldova, mai este căpșunica, că este zaibăr, că este terează, că e sălbatică, că e și așa mai departe, nu avem probleme de genul acesta. Și acum, coarda asta a produs, vedeți? O eliminăm și lăsăm altă coardă și un cep. Altă coardă mai bună ca asta nu avem, vedeți? O avem pe asta, dar este prea scurtă, ia uitați, până aici, deci are 60 de centimetri, nu merge un metru și ceva cât avem noi terenul aici. Și atunci ce facem? O eliminăm pe asta de aici, coarda de producție de anul trecut, o eliminăm complet. Bun. Coarda asta o ține ca coardă de producție, vedeți? Scoatem anticipații. Eliminăm celelalte corzi ca să nu ne încurce imaginea, da? Cepul ăsta le eliminăm pentru că oricum a degerat. Eliminăm și partea asta de subțioară a lăstarului care a fost. Curățăm toate elementele cum
cârceie, struguri rămași pe ei. Iar la bază lăsăm un cep de rezervă. Un cep de rezervă care e cel mai de jos. Deci lăsăm aici, vedeți? Restul se elimină aici cu un ferăstrău electric sau cu o fartică mai mare sau cu ferăstrău de mână. Asta e coarda care o folosim, iar aici formăm un cep, un ochi, 2. Și de al treilea eliminăm. O să scurtez și astea de aici ca să avem imaginea clară. Așa. Asta e coarda noastră. O scurtăm la o lungime mai mare. După ce o pliem, vedem noi de ce lungime avem nevoie. Și acum vedem ce lungime avem nevoie. Deci aveam cepul și coarda. Ce lungime avem nevoie? Deci, până aici. O lăsăm așa și în primăvară scurtăm de la ultimul ochi, de la jumătate, ca să scurtăm pierderea de sevă. Și o legăm din loc în loc pentru a nu se răsuci sub greutatea lăstarilor. Deci ăsta este răspunsul meu la întrebarea dumneavoastră. Așa arată un butuc tăiat în guio în anul următor producție. Acum, în anul următor ce facem noi? În anul următor această coardă de producție va fi coardă de 2 ani. Iar de aici vor porni lăstari care vor deveni coardă de 1 an. Putem să facem aceeași lucrare aici sau putem să transformăm această coardă într-un cordon speronat. Adică toți lăstarii care au fost aici și au produs, deci toate coardele care le-am dat eu jos acum, le putem scurta la un cep de 2-3 ochi, nu chiar toate, care sunt mai frumoase, mai drepte și mai rare, așa, și formăm un cordon speronat. Adică exact ce avem noi aici. Ăsta a fost o coardă guio, inițial, după aceea n-am mai aruncat-o, n-am mai eliminat-o. Am format cep din lăstarul respectiv, 2, 3, 4, 5, 6, am format cep așa cum se vede aici și am format un cordon speronat. Dacă nu ne convine cordonul cum mergea mai bine pe guio, ce facem? Scoatem cordonul de aici, o coardă o pliem și formăm un cep de aici și avem tipul de tăiere guio. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere și succes pe toată linia!